Ține, Tomi! Tomi! Ține Tomulețul acolo, mă! Ține, mă, Tomulica mea! Tomulica, ții tu iubita! Ai, ți-am aflat scărțineală de asta! Tom! Bravo, băiat! Bravo, băiatul, mami, bravo! Of, Doamne, Doamne! Da, mă, mică, mă, mică, mă! Cu fundul înainte! Cu fundul înainte, mă! Ce, mă, Tomulica? Haide, haide! Tom! Tomili! Ține tu, Tomilica! Bravo!